Salut! Am primit marfă. Haide să vezi. Avem un rucsac foarte fain pentru copii. O pernuță pentru călătorii. O păturică pentru picnic. Hai să vedem cum este. E dintr-un material foarte plăcut. Are și izolație. Prosop pentru plajă. O șapcă cu motor sport. Cablu de încărcare cu USB tip C, micro USB și pentru iPhone. Bidon pentru bicicletă. Dacă vrei să vezi produsele sau dacă vrei să comanzi, te așteptăm la Delcar.